Lekong nu este genul de piață pe care o poți cuprinde dintr-o singură trecere. De data aceasta rămân într-o singură parte din Lekong, Sunlink North. Nu pentru că Sunlink North ar putea reprezenta toată piața, ci tocmai pentru că Lekong este formată din mai multe zone, clădiri și niveluri diferite, iar fiecare parte adaugă ceva la imaginea de ansamblu. În Sunlink North, prima impresie vine mai ales din spațiu și din nivelul de prezentare. Showroom-urile sunt mai mari, mai aerisite și, în multe cazuri, construite ca zone de interior, nu doar ca spații unde mobilierul este pus la vânzare. Unele prezintă camere aproape complete, living-uri, dining-uri, dormitoare sau birouri. Altele se concentrează pe o singură categorie, cum ar fi canapele, mese de cafea sau mobilier office, dar o fac într-un cadru mai curat, cu mai multă lumină, mai mult decor și mai multă atenție la felul în care produsul este perceput. Pentru cineva aflat doar în trecere, totul poate părea doar încă o zonă cu multă mobilă, prezentată poate puțin diferit față de alte părți ale pieței. Dar pentru cine intră cu un motiv clar, întrebarea devine alta. Ce fel de opțiuni oferă locul acesta, comparativ cu celelalte zone? Și cât din preț vine din produs, nu doar din felul în care este prezentat? Sunlink North nu este un mall, chiar dacă vezi prezentări spectaculoase și obiecte expuse aproape artistic. Nu ai timp să rămâi în confortul ideii de mall, pentru că în jurul tău apar permanent culoare, intrări, cataloage, oameni care discută, vânzători care așteaptă și produse care nu sunt mereu puse într-un decor perfect. Tocmai asta face locul real. Este o piață. Sunt showroom-uri care pun accentul pe imagine și atmosferă. Sunt locuri unde mobilierul pare gândit pentru apartamente, altele care duc mai mult spre proiecte, hoteluri sau amenajări complete. Nu fiecare showroom impresionează la fel, chiar dacă multe sunt construite în jurul ideii de ambient, cameră completă și impact vizual. Însă, într-o piață atât de mare, nu cauți produsul care arată cel mai bine în cameră și nici cel mai arătos showroom. Cel mai probabil cauți exact motivul pentru care ai venit acolo. Ori ai deja în minte un produs clar, ori cauți o anumită gamă, un anumit stil sau un anumit nivel de preț. Dar între imaginea pe care o ai în minte și produsul pe care îl vei alege, există un drum lung. Sute de modele, combinații, materiale, culori și prezentări trec prin fața ta. Totul devine un flux vizual continuu, amplificat de dimensiunea locului. Și tocmai pentru că ai senzația că undeva în această piață uriașă există produsul pentru care ai venit, continui să cauți. Până la momentul achiziției cauți, compari și încerci să observi nivelurile. Unde începe produsul simplu, unde apare o prezentare mai bună, unde se schimbă materialele, unde se schimbă stilul și unde furnizorul încearcă să ducă produsul într-o zonă mai premium, fie justificat, fie doar prin prezentare. Diferențele se văd repede. Unele seturi sunt construite pentru impact vizual, canapele mari, forme curbe, culori puternice, mese de cafea și decoruri care încearcă să creeze imediat o imagine completă. Altele sunt mai calme, mai practice, mai aproape de ceea ce ai putea vedea într-o locuință obișnuită sau într-un proiect cu buget controlat. Și tocmai trecerea aceasta de la un showroom la altul face locul util. Nu vezi doar o canapea. Vezi mai multe feluri în care același tip de produs poate fi prezentat, poziționat și vândut. Asta este realitatea unei piețe ca Lekong. Nu există un singur nivel, există multe variante puse una lângă alta. Produse complet diferite, același tip de produs prezentat în moduri diferite sau pur și simplu același produs. Pentru cine privește atent, acest lucru este mai valoros decât un singur showroom perfect. Ai de ales, ai ce compara, ai spațiu de negociere. Începi să înțelegi competiția dintre furnizori și realizezi că această competiție poate lucra în avantajul tău ca și cumpărător. Dacă ai venit fără un produs exact în minte, ci doar cu un stil sau o direcție, atunci începe comparația reală. Între produse care par apropiate, dar nu sunt la fel. Între un finisaj bun și unul doar lucios, între un material care se simte bine și unul care doar arată bine în lumină, între proporția corectă a unui set
și un produs care impresionează doar la prima vedere. Lekong în general și Sunlink North în particular nu sunt doar despre imagini frumoase, sunt despre volum, comparație și răbdare, despre capacitatea de a trece prin multe opțiuni până când ceva începe să aibă sens pentru proiectul tău, pentru bugetul tău sau pur și simplu pentru scopul pentru care ai venit aici. Imaginile despre Lekong pot încerca să arate dimensiunea pieței. Cel care privește un video își poate face o idee, dar când ajungi fizic aici, începi să înțelegi că un material de câteva minute nu poate reda complet realitatea locului. Și nu cred că există cineva care vine aici cu intenția de a vedea mai întâi toată piața Lekong și abia apoi să înceapă să caute produsele pentru care a venit. Nu ar avea sens. Din momentul în care ajungi în zonă, înainte să intri măcar în prima clădire, îți dai seama că lucrurile nu se vor termina atât de repede pe cât poate ai stabilit inițial. Și nici nu poți decide prea repede să cumperi din primul loc înainte să fii sigur că la o stradă sau la o clădire distanță nu vei găsi același produs la un preț mai bun sau într-o variantă mai potrivită. De aceea, locul acesta trebuie împărțit în pași. Sunlink North este unul dintre acești pași, o piață mare în interiorul unei piețe și mai mari, unde producătorii și furnizorii chinezi nu arată doar ce pot produce, ci și câte feluri diferite au de a prezenta același lucru. Mobilier pentru case, proiecte, hoteluri, revânzare, export sau pur și simplu pentru oameni care vor să compare înainte să aleagă. Oferta este imensă și în multe privințe foarte completă. Impresia mea este că Lekong poate acoperi aproape orice cerință în materie de mobilier. Iar dacă nu vezi exact produsul dorit într-un showroom, sunt șanse mari să găsești un furnizor sau o fabrică ce poate produce ceea ce cauți, indiferent că vorbim despre complexitate, calitate sau cantitate. Aceasta este partea pe care încerc să o urmăresc în Lekong. Nu doar mobilierul ca obiect, ci piața ca mecanism. Cum se adună produsele, cum se schimbă nivelurile, cum apar stilurile, cum se construiesc opțiunile și cum începe încet să capete sens o zonă care la început pare imposibil de cuprins. Acesta este Sunlink North, Lekong Foshan. O singură zonă dintr-o piață uriașă. Dar uneori, ca să înțelegi o piață mare, trebuie să începi exact așa, cu o singură zonă privită mai atent.